Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd prezentul, viitorul apropiat, dar și viitorul mai îndepărtat, în cazul situației de care tu ești interesat sau interesată. Poți să te gândești și la dragoste, și la carieră, și la sănătate. Cum simți tu, așa procedezi. Hai să vedem despre ce este vorba, care este situația în momentul de față și ce urmează. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem 8 de bâte, Marele Preot și îndrăgostiții. Da, cineva e foarte hotărât aici să aibă parte de o relație serioasă. Cineva e foarte, foarte hotărât aici să semneze un contract. Cineva e foarte hotărât aici să ia o decizie. Fie tu, fie este energia unei persoane din jurul tău. O legătură cu zodia Gemeni, zodia Taur. Și uite, văd niște vești pe care, dacă nu le-ai primit, urmează să le primești. Eu aici văd foarte multă comunicare pentru tine în momentul de față, multe drumuri pe care le faci. Văd faptul că lucrurile se petrec foarte, foarte rapid în viața ta, în momentul de față. Asta este energia, deci ceea ce tu vei auzi aici, să știi că este foarte, foarte rapid, adică lucrurile se vor întâmpla mult mai rapid decât crezi tu. Situația în care ești, 6 de bâte. Tu ești într-o perioadă în care ai parte de o victorie, de o bucurie, un succes la locul de muncă, o recunoaștere publică, ai fost promovat sau ai primit o recompensă. Dacă ai întrebat de dragoste, văd faptul că fie ți-ai dat seama de ceea ce tu îți dorești cu adevărat, de la o relație, de la această persoană, fie pentru unii văd aici o oficializare a unei relații. Hai să vedem exact despre ce este vorba. Cei cu 6 de bâte. Care e motivul? Wow! 3 de monede, nebunul. Da, motivul aici este un succes legat de muncă, da? Din acest motiv ești bucuros sau bucuroasă. Sau este vorba despre o eliberare dintr-un triunghi amoros, o eliberare dintr-o prietenie din care, nu știu, tu nu te simți bine sau nu te simțeai bine. Da? Pe de altă parte, văd o bucurie legată de studiu pe care o ai sau pe care urmează să o ai foarte, foarte curând. Nu mai durează mult. Da? Mai văd aici un nou început, da? Văd și o nouă persoană pe care tu o poți cunoaște la muncă sau prin intermediul studiilor. Uite, văd că e ceva legat de bani, da? Te simți mulțumit, te simți împlinit, te simți apreciat. Dacă este vorba despre o relație, aici văd foarte multă siguranță din partea ta. Tu te simți sigur sau sigură împreună cu acest om. Mai departe, despre ce e vorba cu acest nebun? Wow, Marele Preot, Regina de Cupe, o legătură din nou cu zodia Taur, dar și cu zodii de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Este clar că în momentul de față, da, această bucurie ține fie de o înțelegere pe care ai făcut-o cu cineva sau pe care o faci, fie este ceva legat de o persoană care este sigură pe ea. Văd aici totuși o persoană care te protejează, care te ajută. Da? Unii simt aici că visați cu ochii deschiși la prietenia ideală, la relația ideală și să știți că da, aveți șanse să o întâlniți. Da? Chiar aveți șanse să o întâlniți. Faetonul, 5 de bâte, 9 de bâte, da? Pentru că, uite, văd aici că e ca și cum vrei să pleci și să lași în urmă o ceartă, o problemă foarte mare. Ia să vedem ce face trecerea. Wow! Eremitul, văd aici tăcere, o legătură cu zodia Fecioară. Uite, văd aici un drum pe care cineva îl face, cineva stă, spionează, se gândește. Acest drum, să știi că va schimba foarte multe lucruri. Da? Va schimba foarte multe lucruri. O înțelepciune mare de care tu dai dovadă, mai văd aici. Apoi avem Împăratul în viitorul apropiat. Văd aici că vei avea parte de succes în viitorul apropiat. Vei accepta o
să spun așa, o avansare sau este un rol important pe care tu îl vei avea. În viitorul apropiat îți văd aici programul foarte bine stabilit, foarte bine pus la punct, foarte bine organizat, dar văd o legătură în viitorul apropiat și cu zodia Berbec pentru unii dintre voi. Niște bani care vă pot intra, mai văd aici. De asemenea, văd faptul că în viitorul apropiat tu vei avea legătură cu o persoană foarte sigură pe ea. Este o persoană stabilă din punct de vedere financiar, este o persoană care are o reputație bună. Dacă este vorba despre o relație, aici e clar că se impun niște reguli, se petrece un angajament serios, o căsătorie, o relație stabilă. Dacă ești o persoană singură, uite, foarte mari șanse sunt să apară cineva. Această persoană, în momentul în care apare, și apare rapid, așa cum am spus, pune piciorul în prag. Deci nu mai așteptați, da, cu acest om. Este o persoană care te gândește, este o persoană care stă și își dorește, uite, ceva stabil cu tine. Persoana asta, în viitorul apropiat, va dori fie să te ajute financiar. Pentru alții mai văd aici încă un loc de muncă. Asta dacă ești căutați. Da? Mai văd încă un loc de muncă. Omul ăsta va veni și va încerca să te convingă pe tine de un anumit lucru. Roata destinului, împăratul și regele de cupe. Este clar aici un bărbat foarte puternic sau o persoană foarte puternică, da, care apare în viața ta și care îți este destinată. Deci omul ăsta e destinul tău și nu mai durează mult până apare. O decizie importantă mai văd legată de o instituție sau o decizie importantă legată de o relație personală. Hai să vedem în continuare. O legătură mai văd cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. E clar aici că omul ăsta va lucra din greu ca să te recupereze sau va munci din greu ca să-ți fie alături. Dacă ești o persoană singură, apare o persoană care a muncit foarte mult, este o persoană sigură pe ea, cu un program foarte bine pus la punct, este o persoană foarte echilibrată, foarte calculată. Dacă ești într-o relație, văd aici că în viitorul apropiat se va lua o decizie în legătură cu această situație, pentru că lucrurile sunt destul de tensionate. Văd o parte masculină cu foarte mari probleme, da? Care poate avea și probleme cu justiția sau cu legea. Mai văd aici în viitorul apropiat că cineva va renunța la o atitudine copilărească, cineva va renunța la un mod imatur de a acționa. Da? Însă văd aici că cineva va lăsa în urmă și ideea aceasta de gelozie. Da? E ca și cum atunci când te cunoaște omul ăsta, deci dacă ești singur sau singură sau dacă vrei pe cineva, pur și simplu lasă în urmă toate copilăriile și este pregătit să-și asume această poveste cu tine. Da? Pe de altă parte, văd niște secrete aici pe care cineva le ține, niște secrete legate de o relație sau niște secrete legate de un parteneriat. Cineva își dă seama că e cazul să fie sincer sau sinceră. Urmează o perioadă aglomerată pentru că ai multe responsabilități, dar nu sunt negative. Asul de cupe vine iarăși ca și confirmare și anume că apare o nouă persoană aici în viața ta, în viitorul apropiat, sau apare o veste bună de la persoana la care tu te gândești. Dar totuși văd și o trădare, văd faptul că cineva va suferi, da? Este o persoană care nu prea a fost serios sau serioasă. Ultima carte, 2 de cupe, este clar aici, uite, o căsătorie, o relație serioasă, o întâlnire pe care tu urmează să o ai. E ca și cum sărbătorești cu cineva că s-a terminat o perioadă dificilă. Poți să primești apreciere, poți să primești cadouri, poți să sărbătorești ceva. Hai să vedem despre ce e vorba. 2 de cupe poate să însemne și un contract sau poate să însemne și un suflet pereche pentru unii dintre voi. Da, pajul de cupe, uite.
Deci dacă tu ești o persoană singură, foarte rapid apare cineva, iar pajul ăsta de cupe vine chiar cu o invitație. Vine cu o invitație spre iubire, spre regatul iubirii. De asemenea, văd aici din nou această energie de noi emoții, noi sentimente. Unii poate chiar veți discuta serios despre apariția unui copil sau despre un proiect comun. Da? Văd momente frumoase pe care le veți trăi. Din punct de vedere profesional, aici văd foarte multă bucurie pentru tine după o perioadă aglomerată. Da? După o perioadă aglomerată. 6 de spade și aici mie mi-apare un drum pe care tu îl faci cu persoana asta și tot 6 de spade vorbește despre o schimbare. O schimbare pe care tu o vei face. Este o schimbare extrem de pozitivă. Și uite, discutăm despre regina de bâte, regele de bâte. Aici e clar, uite, o legătură de suflet pereche. Deci tu cu omul ăsta nici nu va fi nevoie să comunici, pentru că vă veți înțelege din priviri. O să știți de la început ceea ce vă doriți. Regina de monede, uite, bucurie, armonie. Poate să fie vorba despre o mutare sau poate să fie vorba despre o bucurie foarte mare care apare din punct de vedere financiar. Eu văd aici o persoană sigură pe ea. Dacă ești femeie, uite, poți să întâlnești pe cineva alături de care să fii împreună până la capăt. Dar totuși văd și o persoană care va rămâne dezamăgită sau o persoană care se va simți trădată. Din nou, uite, cavalerul de cupe. Păi aici e clar, dragilor, aici apare o cerere în căsătorie sau apare o propunere de dragoste. Poate să fie și din punct de vedere profesional, da? O propunere care apare. Cineva care dorește să fie alături de tine. Da? 7 de spade. Așa cum spuneam, este și cineva aici care va rămâne puțin dezamăgit sau dezamăgită. Cineva care va suferi în toată povestea asta. Cineva care va trebui lăsat în urmă. Da? Nu știu despre cine e vorba, dar ia să vedem. 7 de spade. Da, este vorba despre o rivală, regina de bâte. Da? Sau despre faptul că cineva trebuie să renunțe, da? La o anumită persoană. E clar aici că ceva se realizează pentru tine. Poate să fie o femeie care nu o să fie de acord sau poate să fie o femeie ușor invidioasă din jurul tău, nu știu. Dar poate e și un moment în care tu te gândești la propria ta fericire, că regina de bâte este persoana care se simte bine în pielea sa, este persoana care merge mereu după pasiunea sa, după plăcerile sale. Da? Da, e clar aici că cineva nu mai așteaptă. Și uite, din nou, 4 de bâte, 3 de cupe și turnul. Este clar aici că ceva se hotărăște, fie în relația în care ești, fie este vorba despre o nouă relație care apare. Dacă e vorba de muncă, aici se ia o decizie din care tu vei ieși foarte bine. Doar că vor fi și persoane care se vor uita ciudat la tine. Hai să vedem și îngerii romantici ce îți transmit, ce trebuie să cunoști tu, viitorul apropiat. Da? Uite, tu meriți iubire și tu trebuie să înțelegi chestia asta. Uite, este timpul să te deconectezi de lume. Da? Și mai văd aici că cineva trebuie să se elibereze pentru a prelua controlul asupra vieții sale. Cineva parcă are nevoie de o vacanță. Da? Încă o carte. Atracție, da? Tu atragi iubire prin a te bucura de orice moment. Deci, clar, uite, ți se spune să te bucuri de viață pentru că, uite, da, căsătoria apare, da? Sau această situație se rezolvă cu o căsătorie mult mai rapid decât te-ai fi așteptat. Da? Pentru că acesta este alesul tău. Foarte interesant. Hai să vedem și un mesaj din partea arhanghelilor pentru tine. Susținere. Deci tu ai susținerea necesară sau vei întâlni persoana potrivită care să te susțină, care să te ajute în situația în care ești și din nou ți se spune să te simți binecuvântat și să te bucuri de toate lucrurile frumoase care sunt în jurul tău, pentru că numai așa tu poți atrage această energie pozitivă în viața ta. Să te bucuri precum un copil. Da?
Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți. De asemenea, nu uita că aceste previziuni sunt gratuite, sunt generale și le poți împărtăși cu o persoană dragă ție sau poți să recomanzi canalul unei persoane dragi ție. Îți mulțumesc încă o dată și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.